Hai, Victoria. Victoria in action. And Willie is prepared. Frate și de nu înțeleg ce fează. Și azi dimineață din o țineam lângă mine. Tot încercam să din cardă și mână. Parcă l-am făcut să gânceau de departe. A făcut? Era ta? Da, s-a calmat târziu, când s-a deșertat cârma de oameni. Acum văd că vine altă nebunie. Hai să oprim pe aici, să vedem ce este. Coboară, Vale, du-te putem. Dar de ce să mă cobor? E doar un fripor gol, fără cărare. Vreau să-i nu putem da. Du-te, când zic, du-te! Hai, Victoria. Contabile, vedeți? Drumul nu e ușor. E plin de neandre până... Hai, come on, Victoria. Show me what you got. Justiță! Moment. Bine, Victoria. Tu, nu-ți mai te băga capul. Să spun, domnul Calistian. Au moment de gândea, frate Victor, dar e lui, și poate la mine. Și umbla la teatru în fatul calului, suind pe crucea de-a lui.
el că venea la vale, dar eu știu mai bine că se ducea la deală. Nu era simplu, avea să tineri. Și se mai afla un tânăr lui 2 ani. Unul dăduse călcăi calul lui și se grăbise spre timp, ca să bage de seamă dacă nu se arată cineva. Al doilea venea numai lui Dipan pe jos și ducea calul de căpăstru. Să știți că nu era noapte, dar avea mic de asfințit. Unii cred că astfel de fapt este pe noapte. Ea sincer că fapta asta s-a petrecut ziua, la soarele. Când cel din deal a făcut semn, adică să ne avem cu grijă propriu singuratic, cel care nu dansă în jos a lepădat străul și atrage asesorul prin baltagul și cu o păritură din toată inima a lovit pe Nechifor în dosul capului. Nechifor, împreună cu carul și câinele, au căzut în râpă. Nu i-a văzut nimeni și nu i-a știut nimic până acum. Asta e puțin de să încheiem praznicul. Ce te-ți Gheorghiță? Așa la baltag. Este fi ceva pe el? Ascultă, femeie, ce tot mă pierzi și mă înțeleg? Ai ceva de spus, spune! Nu te supăra, domnul Calistorii. Eu întreb pe băieți dacă nu citește ceva pe baltag. Destul! Destul! Pentru o fată e numai o plată. Ce dacă... Și ce dacă aș fi eu? Dacă pentru ce am făcut o să-mi primesc răsplata. Dar nu sunt eu. Ce ai cu mine? Eu? N-am nimic. Cum n-ai nimic? Ce? Cu cine vorbesc? Dar ce? Ai trăit cu mine să ai asupra mea vreo judecată? Gheorghiță, mi se pare că pe baltag e scris sânge și acest om ca un mesaj. Gheorghiță, nu te dă numai la tine. Ho, ho! Hai, Paul! Și așa s-a scris istoria lui Viitor și lui Gheorghiță. În final, cum am polițist, am încheiat citatul.